Haideți să-ți spun ceva. Dacă mi-ar fi zis cineva acum câțiva ani că viața mea o să arate așa, probabil aș fi râs. Eram blocată în aceleași rutine, aceleași gânduri, aceleași rezultate și sincer nu înțelegeam de ce. Mă uitam la alții care reușeau, care păreau că au totul și mă întrebam, ce fac ei diferit? Ce știu ei și eu nu știu? Apoi am început să experimentez. Nu m-am mai bazat pe teorie, ci pe practică. Și mi-am promis ceva. 30 de zile. Atât. Voi face lucrurile altfel și voi vedea ce s-a schimbat. Și s-a schimbat totul. Nu peste noapte, dar în 30 de zile am văzut primele semne că viața mea o ia într-o altă direcție. O direcție bună. Așa că vreau să îți povestesc exact ceea ce am făcut. Nu pentru că vreau să îți dau lecții, ci pentru că dacă și tu simți că ești blocat, poate te regăsești în povestea mea, poate îți iei de aici ceva ce îți poate schimba viața. Așa cum mi s-a întâmplat și mie. În următoarele minute o să îți spun cele 5 obiceiuri care în doar 30 de zile mi-au schimbat complet modul de a gândi, de a acționa și de a atrage lucrurile pe care mi le doream. Pregătit? Hai să începem cu primul obicei. Te-ai întrebat vreodată de ce, în ciuda dorinței arzătoare de a evolua, rămânem adesea blocați în aceleași tipare? De ce? De ce chiar și atunci când suntem conștienți că anumite obiceiuri nu ne mai servesc, ne este atât de greu să le schimbăm? Este ca și cum am fi prinși într-un cerc vicios, unde confortul familiarului ne împiedică să explorăm necunoscutul. Știm că dincolo de zona noastră de confort se află oportunități imense, dar ceva ne reține. Poate teama de eșec, poate teama de succes sau pur și simplu teama de schimbare. Dar ce-ar fi dacă ți-ar spune că există o modalitate de a sparge acest cerc? Că există pași mici, dar puternici, pe care îi poți face pentru a-ți transforma viața în doar 30 de zile. Nu este vorba despre soluții miraculoase sau promisiuni goale. Este vorba despre acțiuni concrete, testate și validate. Te-ai întrebat vreodată de ce? De ce, în ciuda dorinței noastre de a găsi iubirea adevărată, ne confruntăm adesea cu relații superficiale sau nepotrivite? De ce, chiar și atunci când suntem conștienți că anumite tipare nu ne mai servesc, ne este atât de greu să le schimbăm? Este ca și cum am fi prinși într-un cerc vicios, unde teama de a fi vulnerabil ne împiedică să ne deschidem inima către experiențe noi. Știm că, dincolo de zona noastră de confort, se află posibilitatea unei conexiuni profunde, dar ceva ne reține. Poate frica de respingere, poate teama de a ne pierde independența sau pur și simplu teama de necunoscut. Și așa a început totul, nu cu un plan elaborat, nu cu o strategie complicată, ci cu un simplu angajament față de mine însă. Să mă pun pe primul loc, să mă întreb în fiecare zi ce am nevoie eu astăzi și să nu mai aștept ca altcineva să îmi ofere ceea ce nu îmi ofeream eu. Primele zile au fost ciudate. Eram obișnuită să mă gândesc la ceilalți, să prioritizez ceea ce au nevoie alții, să mă mulez după circumstanțe. Dar acum mă opream și mă ascultam, iar uneori răspunsul nu era ceea ce mă așteptam. Uneori aveam nevoie doar să mă odihnesc, alteori doar să ies la o plimbare singură, alteori doar să îmi ofer un moment de liniște, fără
să mă mai simt vinovată că pierd timpul. Dar cel mai greu a fost să îmi schimb felul în care îmi vorbeam. Mi-am dat seama că eram propriul meu critic cel mai dur. Și dacă până atunci aș fi spus că vreau iubire, că vreau să fiu apreciată, adevărul era că nici măcar eu nu știam să fac asta pentru mine. Cum să primesc ceva ce nu știam să îmi ofer? Așa că am făcut un experiment. În loc să mă critic, în loc să mă judec pentru orice greșeală sau eșec, am început să mă privesc altfel, cu mai multă blândețe, cu mai multă acceptare. În loc de nu sunt suficient de bună, spuneam învăț să fiu mai bună. În loc de nu merit asta, spuneam sunt deschisă să primesc. Și ghici ce? Lucrurile din jur au început să se schimbe. Nu pentru că lumea s-a transformat brusc, ci pentru că eu m-am schimbat. Și când tu începi să te tratezi altfel, și lumea începe să te trateze altfel. Dar despre asta vorbim imediat, pentru că schimbarea nu vine doar din felul în care vedem noi înșine. Vine și din ceea ce acceptăm sau nu mai acceptăm în viața noastră. Și aici intervine al doilea obicei care a schimbat totul pentru mine. Al doilea obicei care mi-a schimbat viața. Am încetat să mai alerg după iubire și am început să o atrag. Asta a fost una dintre cele mai grele lecții pentru mine. Eram atât de obișnuită să mă gândesc la ce trebuie să fac pentru ca cineva să mă iubească, încât nu mi-am pus niciodată întrebarea, dar dacă nu trebuie să fac nimic. Dacă iubirea pe care o caut vine înspre mine, atunci când eu sunt în locul potrivit? Pentru că, haideți să fim sinceri, de câte ori nu ți s-a întâmplat să te chinui, să te chinui să demonstrezi că e suficientă, să te faci plăcut sau plăcută, să analizezi fiecare mesaj, fiecare reacție, fiecare detaliu, doar ca să nu pierzi pe cineva. Eu făceam asta mereu și fără să îmi dau seama, emiteam un mesaj clar. Nu sunt suficientă. Trebuie să muncesc pentru iubire și ghiși ce? Universul mi-a oferit fix asta. Relații în care mă simțeam mereu nevoită să muncesc pentru validare, așa că timp de 30 de zile am luat o decizie simplă. Nu mai alerg, nu mai conving, nu mai trag de oameni. În schimb, m-am întrebat cine sunt eu atunci când nu mai încerc să fiu cineva pentru altcineva. Și aici a fost schimbarea. Am început să mă bucur de mine, fără să mă mai gândesc la cine vine și cine pleacă. Mi-am ocupat timpul cu lucruri care îmi aduceau plăcere, nu doar care mă făceau atractivă în ochii altora. Și lumea, când nu a mai căutat validare, oamenii au început să mă vadă altfel. Dar asta nu este ceva ce poți înțelege doar din cuvinte. Este ceva ce trebuie să simți pe pielea ta. Așa că te întreb, ce s-ar întâmpla dacă timp de 30 de zile nu ai mai căuta iubire, ci ai deveni tu acea persoană pe care vrei să o atragi? Pentru mine, asta a fost unul dintre cele mai puternice schimbări de perspectivă. Dar mai este ceva esențial, pentru că nu e suficient doar să stai pe loc și să speri că iubirea vine spre tine. Trebuie să creezi spațiul potrivit pentru asta. Și aici intervine al treilea obicei care mi-a schimbat viața. Am făcut spațiul pentru persoana care vroiam să o atrag. Asta este partea pe care mulți o ignoră. Spuneam că vrem o relație frumoasă, că vrem să vină persoana potrivită, dar
dacă ne uităm sinceri la viața noastră, există loc pentru acea persoană? Eu credeam că da. Dar când am început să mă analizez, mi-am dat seama că, de fapt, trăiam ca și cum nu era loc pentru nimeni, fizic. Casa mea era organizată doar pentru mine. Emoțional, aveam frici și traume care îmi spuneau că este mai sigur să fiu singură. Mental, încă mă agățam de trecut, de oare ce ar fi fost dacă, ce povești neterminate, și atunci am realizat, nu poți atrage ceva nou dacă te ții cu dinții de trecut. Așa că am început să creez spațiul. Am făcut ordine în casă, în telefon, în mintea mea. Am închis conversațiile care nu mai aveau sens. Am lăsat în urmă ce nu îmi mai servea. Am făcut loc la propriu, dar și la figurat. Și ghiși ce? Când creezi spațiu, ceva nou trebuie să vină să îl umple. Dar nu m-am gândit să umplu acel gol cu orice. Am învățat să stau în el, să mă bucur de liniștea dinaintea furtunii, pentru că există acolo, în acea liniște, mi-am dat seama că vreau cu adevărat. Așa că te întreb, dacă mâine ar apărea exact persoana pe care o visezi, ar avea loc în viața ta? Pentru că dacă răspunsul este nu știu sau nu chiar, atunci aici trebuie să lucrezi. Și când faci asta, urmează cel mai puternic pas. Pentru că degeaba creezi spațiul dacă nu îți dai voie să primești. Și asta ne duce la al patrulea obicei care mi-a schimbat energia în relații. Mi-am dat seama că dacă vreau o relație reală, trebuie să creez spațiul pentru ea. Dar nu doar așa, la nivel de gând. Efectiv, să fac loc în viața mea, în energia mea, în casa mea. Așa că am început cu un exercițiu care sincer m-a șocat. Mi-am imaginat că persoana pe care o doresc este deja aici, în viața mea. Și am privit totul prin ochii lui. Ce ar vedea? Ar vedea că trăiesc într-o casă unde totul e organizat, doar pentru mine. Ar vedea că în dulap nu este niciun spațiu pentru altcineva, că în fiecare seară dorm cu telefonul în brațe, verificând conversații fără sens, că rutina mea zilnică este constantă, e construită în jurul singurătății, fără niciun loc pentru o conexiune reală. Și atunci am înțeles că nu este vorba doar de dorință, este vorba despre realitatea pe care o creezi în fiecare zi. Dacă trăiești ca un om singur, dacă tot ce faci, tot ce gândești, tot cum îți organizezi viața, strigă eu sunt singură sau singur și mă descurc pe cont propriu, atunci exact asta vei atrage. Așa că am început să schimb lucrurile. Am făcut loc în dulap. Efectiv, am eliberat un sertar. Și nu pentru că asta atrage partenerul, ci pentru că mi-am dorit să simt că sunt pregătită să primesc. Am început să pun la masă un al doilea tacâm, să nu mai dorm cu telefonul în brațe, ci să îmi creez un spațiu de seară care să se simtă bine. Și când o să fiu cu cineva. Și cel mai tare experiment, m-am dus în locuri unde mi-ar plăcea să fiu dusă într-o relație, dar singură. Nu ca să caut pe cineva, ci ca să mă obișnuiesc cu ideea că merit să trăiesc aceleași experiențe, chiar dacă sunt într-o relație sau nu. Și ghici ce? Când tu începi să trăiești ca și cum ceea ce vrei de fapt există, energia ta se schimbă. Nu mai ești omul care caută, ești omul care primește. Primește ceea ce îi se potrivește. Și atunci atragi exact ceea ce trebuie. Îți mulțumesc că ai fost aici, că ai parcurs acest drum alături de mine și că ai ales să te uiți puțin mai profund în tine.
Poate că unele lucruri au rezonat cu tine, poate că unele ți-au dat de gândit sau poate că pentru prima dată ai simțit că cineva pune în cuvinte exact ce simți, dar nu ai știut niciodată cum să exprimi. Și tocmai de asta vreau să te invit să rămânem aproape. Dacă simți că vrei să continui această călătorie, dacă vrei să înțelegi mai multe despre iubire, despre conexiuni reale, despre cum să atragi în viața ta tot ceea ce îți dorești cu adevărat, vino alături de mine pe Instagram denisabărbos.ro. Acolo împărtășesc gândurile mele cele mai autentice, lucrurile prin care trec, lecțiile pe care le învăț și momentele de aha care au făcut diferența pentru mine. Și mai mult decât atât, vreau să te cunosc și pe tine. Scrie-mi în privat și spune-mi care a fost cel mai puternic moment de conștientizare pe care l-ai avut astăzi. Ce ți-a atins cel mai tare sufletul? Ce ai simțit că vrei să schimbi? Ce îți dorești cel mai mult să manifesti? Abia aștept să ne cunoaștem mai profund, pentru că știu că dacă ai ajuns până aici, nu este doar o întâmplare.